Yeah. Pam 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 param. Pam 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 pam. Pam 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 param. Mi-a zis șeful că la muncă suntem familie, dar eu fac concediu tot în sufragerie. El pune poze cu nisip fiind de prin Dubai, iar eu am ațul gol, ieri am mâncat un ceai plus o felie de pâine cu niște umbră de salam. Dar trebuie să tragem tare că doar e final de an. Zice bossul că-i trebuie gipan cu rost, că la de anul trecut îl face să se simtă prost. La luat anul trecut e vechi, nu mai e bun. Eu am același pantof rupt de trag de el și acum. Dar las că merg eu pe 8ore.ro să fac profil de candidat mișto. N-am bani, n-am bani, am același job de atâția ani. Șeful și-a luat mașină bună, eu mi-am cusut chiloți în dos acum o săptămână. N-am bani, n-am bani, am același job de atâția ani. Șeful și-a luat mașină bună, eu mi-am cusut chiloți în dos acum o săptămână. Luni mi-au salariul e mic, dar de la familie. Marți zboară înapoi la bancă pe rate și pe chirie. Miercuri mă uit la card, îmi zice frate nu mai ai. Joi bag pe datorie fix, un covric și un ceai. Sunt plătit pe 8 ore, așa scrie frumos în plan. Dar ies din tură pe întuneric, de parcă aș munci un an. Zic șeful, îmi dau demisia, nu mai pot, m-am cop de tot. El zice la poartă sunt 100 ca și tine, toți vor un loc. Dacă pleci tu, vine altul, firma merge oricum frumos. Lasă că-mi caut job pe Aupore.ro. Serios, să-i dea domnul sănătate și un minim pe economie. Să-i văd atunci zâmbetul ăla frumos, plin de nostalgie. N-am bani, n-am bani, am același job de atâția ani. Șeful și-a luat mașină bună, eu mi-am cusut chiloți în dos acum o săptămână. N-am bani, n-am bani, am același job de atâția ani. Șeful și-a luat mașină bună, eu mi-am cusut chiloți în dos acum o săptămână.